Putin poate să spună ăștia au venit peste mine. Evident că el a atacat primul, dar eu sunt Rusia, sunt putere nucleară, ucrainenii n-au rachete nucleare, da? Zice, au venit peste mine, ce motiv? Am așteptat o lună, am încercat să negociez pacea cu ei, Zelenski nu vrea să negocieze, n-a rachetă. Rachetă nucleară. Da. Și ce să faci cu ea? Unde să o dai? Nu știu, mă gândeam că n-ar să o dea în Kiev, dar dacă ar da undeva în câmp, poate să o dea undeva în Marea Neagră. Sau și să predau ucrainienii zic, aoleu, conașule, iartă-ne, vină încoace. Și japonezii păreau de neoprit în al doilea război mondial. La Hiroshima și Nagasaki. Era distrusă după mulți ani de război. Alea tu poți să atingi niște obiective strategice lovind cu rachete nucleare. În cazul ăsta, tu nu ai nici măcar obiective tactice nu poți să obții. Dacă dai cu ceva, o bombă mare, o rachetă mare în Kiev și ai omorât jumătate de oraș, toată conducerea Ucrainei, atunci îți poți imagina că e obiectiv strategic pe care poți să-l atingi în felul ăsta. Numai că ce va declanșa procesele pe care un asemenea atac nuclear le-ar declanșa asupra Rusiei, catastrofale pentru prezentul și viitorul Rusiei. Iar Rusia înțelege asta. Tu nu poți să te lupți cu o țară care nu are arme nucleare cu arme nucleare. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC. Le mulțumesc membrilor care mi-au atras atenția că e momentul pentru încă o conversație cu cineva competent pe partea asta de război, de situație geopolitică, macro, chestii de felul ăsta. După vreo vârstă așa, după vreo 30-40, începe să ne cam intereseze și altceva decât propria noastră treabă, propria noastră ogradă, începe să ne uităm un pic mai departe. Și astăzi încercăm să ne uităm destul de departe cu ochii unui profesionist care deja nu doar că a făcut previziuni, dar are și un spirit din ăsta foarte critic și foarte direct. Mă bucur întotdeauna să vă fac cunoștință încă o dată cu Armand Goșu. Bine ați revenit! Eu vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Jurnalist, profesor și istoric. Da, istoric la bază, cu asta încep, istoric. Începem cu istoric, dar mie îmi place așa asta cu jurnalist, că sunteți bățos, așa sunteți băgăcios. Da, dar vedeți, toată viața am avut, cum să spun așa, ceva neclar, o profesie neclară, pentru că lucram la Academia Română, am și jurnalist. Cei de la Academie îmi ziceau că sunt jurnalist, cei din presă îmi ziceau că sunt cercetător istoric. Acum, unii îmi zic că sunt profesor, dar sunt profesor, sunt istoric, dar sunt profesor la științe politice. Cei de la științe politice zic că nu-s de-al lor, nu sunt politolog, sunt istoric. Istoricii zic că n-am cum să fiu istoric pentru că predau la științe politice, deci nu. Și îmi păstrez așa o ambiguitate care mi-a permis să mă mișc într-o zonă puțin mai alta decât... N-am avut obligații din astea stricțională să mă limitez. Sunteți alunecos, ca somnul, așa, vă potriviți. Da, un somn mai mare, mai de delta, de apă stătută, dar care s-a mișcat puțin cum a vrut. Da. Adică, în fine, acum sunt spre pensie, mai am 10 ani până la pensie, da. Vorbitor bilingv de limba rusă, pentru că a fost și corespondentul BBC la Moscova și asta ne ajută ca să evaluăm și mai bine situația de acolo. Dar să știți că am învățat rusă cu întârziere foarte zi, la 28 de ani. Toată lumea spune lucrul ăsta, că am vorbitor de limba rusă. Nu crede cineva că am venit din familie cu limba rusă, eu nu știam la 28 de ani nici măcar alfabetul chirilic. Deci am fost pus în situație, a fost obligație de serviciu pentru mine. Ne-ați mai spus chestia asta pe parcursul interviurilor, că în România avem o lipsă de rusiști și sunteți unul dintre ăia buni. Da, în fine, de 10 ani s-au mai apucat și alții să învețe. E foarte complicat să trimiți oameni în spațiu să se specializeze. Da. Nu orice școală de rusistică, că e cea franceză, că e cea americană, că sunt britanici, că sunt nemți, își pregăteau oamenii trimițându-i la Universitatea din Leningrad în perioada sovietică, la Moscova, la Kazan, la Tiumeni. Nu poți să faci Rusia pe Google Maps să te uiți pe unde. Nu-i de ajuns pe Telegram. Nu poți să-i trimi pe Telegram, dar nu-i suficient. Mai ales că poți să traduci tot, dai cu translation și ai impresia că dacă dă în română sau în engleză într-o limbă pe care înțelegi și știi și înțelegi ce se întâmplă în Rusia. Nu înțelegi. Din contră, abundența asta de informații te împiedică câteodată să înțelegi adevăratele și cele mai importante evoluții de acolo. Am încercat să urmăresc RIA Novosti pe Telegram, este spam. Și în engleză.
Și nu e prost tradus. Am urmărit Ria Chiar Novosti în rusă cu Translate. Wow, da. Greu. E greu pentru că nu știi nume, nu știi, da, e complicat și apoi canalele astea, Ria Novosti este agenție de presă. Deci corect. E cea mai importantă agenție de presă din Rusia. Și cea care dă fake-urile, cum să spun, la foc automat, e o mitralieră de fake-uri. Aș supralicita, aș zice că dau cele mai originale fake-uri. Că sunt de la sursă. Sunt mai tare ale lor decât de la Russia Today. Russia Today se inspiră, cred că, de la ei. Nu, cred că sunt școli diferite. Russia Today lucrează pentru străinătate mai mult și apoi sunt specializați. Unii lucrează pentru spațiul arab, alții lucrează pentru spațiul hispanic, unii pentru America de Sud, unii pentru... Să știți că ne-am obișnuit să ne uităm de sus la ruși, că... Pe partea de informare și dezinformare sunt încă profesioniști. Ei cred că sunt the best. Și avem niște informații bune despre chestia asta, dar până să mergem acolo, trebuie să intrăm un pic în pâine. Ne-au luat 5 minute să ne pornim motorașul. Aș vrea să începem din America. Ați apucat să vedeți dezbaterea? Am apucat, nu am văzut dezbaterea cap-coadă, am văzut comentarii la dezbatere și am văzut câteva clipuri din dezbatere. Nu, totul sunt 2 ore, nu m-am uitat și nu obișnuiesc să fac analiză pe dezbateri pe care nu le-am văzut despre integral. Dezbaterea dintre Donald Trump și Kamala Harris. Poate că va rămâne singura dezbatere, nu știu dacă Trump va mai accepta o a doua dezbatere. Kamala mai vrea una. Kamala mai vrea una și normal să vrea una pentru că îi crește audiența, notorietate. Ea are o problemă de notorietate. Partea de politică externă, pentru că presupun că despre asta vreți să discutăm, nu sunt specialist pe Statele Unite. Nu vreau să vă întreb de pisici și de câini, alea a fost doar așa o memă, nu știu că ați văzut-o pe câini și să pisicile. Știți că asta dezbate America acum tot timpul. Eu merg des acolo, am o grămadă de cunoștințe acolo și trimit meme și asta se dezbate în America de 48 de ore. Câinii 48 de ore, noi făcând înregistrare la 2 zile după dezbatere. Câini și pisici și fake-urile produse de... ambele tabere. Dar Trump reușește, nu știu, inclusiv pe zone din astea, pe universitar, lumea academică, experți, inclusiv experți pe Europa Centrală și Europa de Est, spațiul asiatic, percepția asupra lui e sensibil diferită decât a noastră. Corect. Noi îl privim doar printr-o grilă paradigmă ucrainiană, ajuți Ucraina, învinge Rusia sau nu? Într-un fel, ne ajuți pe noi, pe ucrainieni, să învingem împreună Rusia sau bați palma cu Putin și împarți Europa centrală și de est. Și din cauza faptului că noi îl primim pe Trump doar prin această perspectivă, sigur că poate nu e cea mai corectă percepție asupra lui, nu? Că sunt o grămadă de dosare. Amintiți-vă, la această dezbatere, nu tocmai despre ea discutăm acum, undeva după o oră și s-a ajuns la primul subiect de politică externă, deci după mijlocul timpului dedicat acestei dezbateri, iar dezbaterea de politică, principalul dosar de politică externă care a fost în această dezbatere a fost Venezuela, alegerile și riscurile pentru Statele Unite de un nou val de emigranți și deci alegerile falsificate din Venezuela, protestele din Venezuela, după care Israel și după aceea Ucraina. După aia Ucraina, da. Ca să înțelegem, nu deci eu așa fac. Eu am locuit în mai multe țări, am predat în mai multe țări, iar în spatele meu, predând Rusia, așa, aveam hărți. Țineam foarte mult la hartă. Să mă duc într-o sală unde există hartă. Iar, de pildă, în Australia, ia gândiți-vă cum e să ai în spatele tău o hartă și piesa centrală care organizează toată harta să fie Australia, adică undeva ceva în fundul pământului. Europa pare ceva mic neînsemnat, Rusia la fel. La fel, dacă te duci în America, America pare big, ocupă tot spațiul, pe care Rusia e undeva departe acolo. Și ce mai e sub America Big? Păi sub America Big mai e America de Sud. Deci interesul, nu? Ce vede copilul în școală? Păi vede America de Sud, care, după aceea ce mai vede? Vede Africa, care e foarte mare, și unde vede Europa de Est și spațiul euroasiatic? Undeva foarte departe. După care, dacă încep să mai sapi un pic, descoperi că Rusia nu e chiar atât de mare realitate, e doar o deformare optică. Pentru că tu ai centrat pe România. Nu. Tu ești inclusiv globul, geoidul pe care noi l-am făcut,
nu este conform cu realitatea. Conform cu realitatea. Suprafața în kilometri pătrați, dacă o suprapui... Africa e mai mare decât, da. cum să spun, toată Eurasia. Revenind la dezbaterea din Statele Unite. Așadar, pentru ei prioritățile sunt migrația, de aia s-a vorbit cel mai mult. Îi stresează valul migraționist din Sud, care... Pe bună dreptate. Pe bună dreptate. Dacă locuiești acolo... Puțină lume însă se uită cu adevărat care e problema de acolo. Post-pandemie, recesiune, schimbări climatice și așa mai departe. Se întâmplă câteva chestii, plus că de când au început să aibă internet și să fie ieftin, toată planeta a aflat unde se trăiește mai bine. Ăștia care ajung la noi au aflat că în Europa este mai bine, ăia din Sud le e mai ușor să urce peste Rio Grande. Este o chestie pe care puțină lume o înțelege. Asta este percepția pe care eu am văzut-o, pentru că am văzut migranți, am și ajutat unii în dificultate când au ajuns aici. Pentru ei este mult mai ușor să țin legătura cu țara, cu familiile lor de acasă, pentru că sunt semi-analfabeti cei mai mulți dintre ei. Ai FaceTime-ul și vorbești, ca și v-ați uitat la cei care vin cu Glovo să... Deci ei vin cu telefoanele și îți livrează mâncarea vorbind cu familia lui din Nepal. Da. Și zici, hello, sigur e a mea că nu e a mea. Și exact. Nu, deranjez din discuția pe care o poate... Deci avem chestiunea asta de migrație și asta este prima problemă în America. Globalizare. Dar chestia asta în America pune probleme pentru că America este o țară a tuturor oportunităților și trebuie să recunoaștem, granița aia de sud a fost lăsată intenționat Schweizer, pentru că după pandemie economia avea nevoie de niște forță de muncă ieftină. În același timp puțină lume recunoaște chestia asta, dar... interes american ca să lase această mână de lucru ieftină ca să-ți crească economia. Și îți crește economia americană. Duduie economia americană cum n-a duduit de câteva decenii. În același jurnal de știri vezi știre despre cum vin migranții, mari probleme pe Rio Grande, după care vine și spune, hei, uite, raportările la șomaj sunt în scădere, că crește producția economică, s-au adăugat câteva sute de mii de joburi noi. De unde? Dar aici intri pe comunicare. Comunicarea în ultimul 1-2 decenii, rețele sociale și faptul că fiecare om care accesează o rețea socială se transformă în propriul lui ziarist, propriul expert și își creează propriul New York Times goșu. Da. Nu? E ziarul meu și pun acolo ce văd, înjurături, în ce cred. Și atunci lucrurile se complică foarte tare. Mental, cred că nu suntem pregătiți pentru tipul ăsta de abordare și mă uit cu interes la dezbaterile care au loc în Australia, unde s-ar putea în curând să fie adoptată o lege care interzice tinerilor sub 14 ani să acceseze, să-și facă cont pe rețelele sociale. Pentru că e perioada de formare intelectuală a copilului în care specialiștii spun asta, este toxic, este periculos, este o travă pentru creier. Deci credeți-mă, eu nu mai pot să predau pentru că le zic un nume, îl caută pe Google și începe să-mi povestească el de pe Wikipedia, nu mai pot să se concentreze, nu mai răspund. Eu vorbesc de oameni de 25 de ani. Universitatea București și nu doar Universitatea București. Deci pur și simplu creierul nostru din cauza acestui bombardament informațional, din cauza acestor rețele sociale, se modifică substanțial, nu se mai pot concentra și sunt îngrozit pur și simplu, ajung în situația în care le cer telefoanele pe masă. Pe masă, pe se simte chestia asta. Și trebuie, să mor pe catedră, să dansez ca atenția lor să fie pentru 40 de minute la hartă. Capturați. Da. Trebuie să fie capturați. Ca să fac un fel de transfer de cunoaștere, pentru că ei altfel, sigur că tu poți pe Google să găsești Abhazie și citesc. Problema e că el a uitat în secunda 2,75% din informația pe care a citit-o. 2. El nu are această informație ca în momentul în care e bombardat cu așa, să poată să proceseze, să înțeleagă ce se întâmplă în Caucazul de Nord, de pildă. Pentru că toată lumea face acest doom scrolling. Și dezbaterea din Statele Unite este clar un răspuns la genul acesta de consum de la toată lumea. E clar că ambii candidați au vorbit în statement-uri care se încapă pe un story, pe un reel, pe un TikTok, astfel încât să ajungă la cât mai mulți oameni. M-am uitat un pic cum s-a propagat după aceea. Fiecare dintre ei a încercat să maximizeze pe social media, ceea ce era pe undeva normal, dar dezbaterea eu nu am rămas cu nimic foarte clar în legătură cu ce planuri au ei, nu doar în legătură cu migrația sau cu Israelul sau cu Ucraina sau cu orice problemă concretă. Am auzit doar niște eu versus tu
și niște promisiuni despre cum și despre emoție, frică de migranții care îți mănâncă câinii și pisicile și pe partea asta la altă, nu, hai să facem împreună ca să fie mai bine și să ridicăm oamenii și așa mai departe. Deci este totul gândit pentru emoție, nu pentru informație. Asta am văzut eu pe debate-ul lor. Totul emoții. Dar asta știm, la 1907 sau 1910 a fost un film mut atunci. Și a fost cineva care a scris o carte și el atunci spunea, nu știu, mi-amintesc de mine că eram copil de liceu și întâmplător cineva a uitat un secol 20 în tren. Mergeam în tren fric și eram singur în vagon și atunci am citit acel articol din secolul 20, celebra revistă secolul 20, eram în 83, 84, ceva de genul ăsta și unde spunea că viitorul e emoție și totul va fi jucat pe emoții. Și eu am obsesia asta, dar de mic, din liceu, undeva pe la 15 ani am citit lucrul ăsta, că totul va fi emoție și tot timpul am analizat prin această paradigmă de emoție și început de războaie și final de războaie și victorii și înfrângeri și într-un fel s-ar putea să mă fie ajutat să înțeles mai bine niște procese care au loc în spații de-astea mai... cum e Rusia, cum e... Da. Deci emoție, fără emoție nu. Emoțiile schimbă, orice detaliu, nu colectiv, poate să aibă valoarea unei lebede negre care să schimbe dinamici în societate la un mod dramatic. Mă uitam totuși la dezbatere și am încercat să sintetizez și să rămân cu câte ceva. Și am rămas cu câteva idei. Am observat așa atitudinea diferită față de războiul din Ucraina și asta ne interesează ca să venim un pic mai aproape de casă. Și mi-e ușor să înțeleg de ce, spre exemplu, televiziunile principale de la noi au dat-o imediat pe Kamala Harris câștigătoarea debate-ului, că e mai bine pentru România, că Donald Trump este... că aberează, sinistru. Este foarte, foarte diferită comunicarea de la noi. La noi este ca și cum te uita doar la CNN. În America există și Fox News, mai există și alte canale, mai există și alte forme de comunicare și totuși, pentru cei care se uită, dacă vă uitați la televiziune de la noi, Kamala Harris câștigă cu 100%. A bătut la debate, eu asta am văzut pe televiziunea de la noi. A bătut în debate, e mult mai bine, Donald Trump e trilulilu. În realitate, dacă te uiți pe intenția de vot, sunt cap la cap. Da. Pe anumite platforme de pariuri. Donald Trump ar mai avea 1% în față pe anumite platforme. Corect. Deci încă nu e rezolvată chestia asta, dar revin la ce au spus. Pe noi ne interesează totuși. Kamala Harris a pronunțat cuvântul România. Da, România și Polonia. Și a povestit că ea, după izbucnirea războiului, a fost România și Polonia, care joacă un rol foarte important în susținerea Ucrainei. A vorbit și despre polonezi, a zis așa că atitudinea lui Donald Trump îi jignește pe polonezi. Că sunt 800.000 de polonezi acolo care se uită la declarațiile lui și ei înțeleg că dacă Trump ajunge în Ucraina, nu se va opri acolo. Da. A zis niște chestii care pe noi ne ating direct la coarda sensibilă. Sigur că da, bun. Acum, în calitate de, zicea dumneavoastră la început, de analist, nu-mi permit să trag concluzie, adică, din punctul meu de vedere, sigur, acestea sunt niște declarații electorale. Eu, ca să pot să spun că ar fi favorabil o administrație sau alta, ar trebui să văd echipa care e în jurul acestor oameni. Ori eu în acest moment știu doar un nume în jurul cazul Kamala Harris. E ok, dar e un om totuși din generația veche mai degrabă, un care se mișca la Moscova în anii 90 și care a fost distribuit într-un rol diplomatic, într-un context de deschidere și de colaborare cu Rusia. Dar nu știu pe zona militară cine vine în administrație, nu știu cine va fi la Pentagon, nu știu. Contează foarte mult la ce grupuri de experți apelează, spre deosebire de România, unde niciun lider politic nu are expertiză. Sunt niște pseudo-experți în partide și pe aceea vin de la serviciile secrete care chipuleau experți, vorba vine. Așa? Sau diplomați care experți, iar vorba vine. În America sau în Polonia, uite că mai aproape de... Tu ai un lider politic, în jurul lui tu poți să identifici. Acest lider politic apelează la profesor de la Columbia, apelează la un mare think tank american, nu? Sunt 3-5 oameni pe care poți să identifici ca un fel de purtători secundari de mesaje din partea președintelui sau candidatului la președinție. Okay. Eu, în acest moment, eu nu știu, pentru că nu urmăresc America. Am cunoscut
cunoscuți care soso-american în el trăiesc și ar putea să-mi spună, uite, 3-5 mai apropiați și se conturează echipa asta. Încă nu e clar. Și atunci când o să am echipele, atunci pot să vin aici să discut. Da, administrația Harris va fi favorabilă sau mai favorabilă Ucrainei și Europei de Est decât administrația. Până acum însă nu. Și vă dau niște contraexemple în cazul lui Trump. Sigur că cam toată lumea, e un fel de sport național și la noi, dar și la alții, să-l înjur pe Trump. Eu pot să vă dau câteva exemple din care să rezulte că pentru Ucraina, Trump, în ciuda certei lui cu Zelensky și a scandalului cu Giuliani, că l-a trimis la Kiev, i-a cerut să-l ancheteze pe fiul lui Biden, să vă dau exemple din care să rezulte că, din contră, administrația Trump a fost mult mai benefică Ucrainei. Gândiți-vă doar la faptul că acum, sub Biden, americanii au trimis în Ucraina, dar și în Europa, arme care s-au fabricat pentru că administrația Trump a zis că trebuie reînarmată America, că trebuie să creștem producția de arme, trebuie să creștem producția de muniție și trebuie să fim mult mai activi pe flancul estic. 2. Amintiți-vă Trump ce a făcut cu relația cu Rusia. Cine a închis consulatele? Cine a închis San Francisco? Cine a închis consulatele generale rusești din America? Trump. Cine a dat ordin ca mercenarii Wagner să fie bombardați în Siria și au murit vreo 200? Trump. Cine a trimis în Ucraina primele și până în martie sau aprilie 2024 singurele rachete cu rază scurtă de acțiune care jevelinurile i-au ajutat pe ucraineni să reziste în fața invaziei tancurilor rusești? Administrația Trump. Deci, Kamala Harris spune că noi am trimis chestiile astea acolo și că susținem Ucraina și că Trump este ușor de manipulat de Putin și că... Sunt declarații electorale. Nu. Deci haideți să analizăm faptele. Deci faptele, sigur, Trump în contextul ăla, deci nu le-a trimis Obama. Nici javelinurile, nici le-a trimis Trump, da? După aceea, în primele zile de la începerea invaziei rusești, amintiți-vă prima declarație a lui Biden, nu? Că nu va exista picior de soldat american pe sol ucrainean și că America nu se va implica. Apoi, la presiunea opiniei publice, în timp, așa și după aceea la începutul lui mai, Parlamentul, Congresul a adoptat legea prin care Statele Unite se obligau să ajute Ucraina pe durata războiului. Deci, americanii depind mult mai mult, foarte mult, și asta e și foarte bine, de opinia publică. Astea sunt țările democratice. Și la rândul lui Zelensky depinde de opinia publică din Ucraina. De asta îi se spune lui Zelensky: dom'le, nu înțelegi, nu o să puteți voi elibera întregul teritoriu. Și Zelensky răspunde: bine, da, eu nu pot să renunț la acest obiectiv. Opinia publică, într-o măsură majoritară, covârșitoare, 70-80%, asta vrea, spune. Jertfa noastră a fost prea mare, după atât de multe pierderi, nici nu știm cât de mulți, presupun că sunt 10.000 de militari ucraineni morți. Da? Aș zice sute. Sau poate sute de mii, dar nu știm cifrele. După o așa uriașă jertfă de sânge, tu să spui: da, domnule, știi, asta e, facem pace, nu poți să-l dai pe Putin afară din țară. Și totuși au trecut mai mult de 2 ani și jumătate și în momentul acesta se află, la momentul registrării noastre, noi tragem pe 12 septembrie. Se află, nu știu că au plecat, erau Anthony Blinken și cu secretarul de Ministrul de Externe britanic la Kiev pentru a discuta posibilitatea ridicării restricțiilor pentru folosirea rachetelor. Rachetelor cu rază lungă, da. Chestia asta este iarăși amânată de foarte mult timp. Ucrainenii cer chestia asta, spun: suntem bombardați de ruși cu bombardiere care sunt puse pe aeroporturi, pe aerodromuri, care sunt la o distanță sigură de toate măsurile mele pe care eu le pot ataca. N-au cu ce să tragă în ele. N-au cu ce să tragă în ele și practic zice limitările astea îi protejați pe ruși de noi, nu pe noi de ruși.
Adică și sistemele Patriot iarăși s-au mișcat greu până au ajuns acolo, până și noi. N-au ajuns, al nostru e încă aici. Exact, adică și noi. Spre disperarea americanilor, care la rândul lor prezintă la Kiev ca fiind ceva venit din partea. Dar noi am trecut-o și prin Parlament, am votat pentru chestia asta și tot tărăgănăm. Până pleacă, durează, asta e. Că până nu pleacă, nu-i plecat. Ne sabotăm unii pe alții. Într-o veselie. Da. Că atitudine prostească. Deci ce am observat eu la Kamala Harris? Interesul nostru este ca Ucraina să-și păstreze o capacitate suficient de solidă de a se apăra, de a respinge atacurile aeriene și de a minimaliza la maxim, grație acestui cupole Patriot, pierderile umane, pierderile militare. Revenim la IGDLCC îndată ce îți spun despre sponsorul nostru, Darkom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darkom Energy și îi recomandăm. Dacă să apropiem de final discuția despre dezbaterea Statele Unite, care este importantă pentru noi și pentru Ucraina, dar mai ales pentru noi, că pe noi ne interesează cămașa de pe spinare. Mai aproape, nu? Diferența de declarații, practic, între Kamala Harris, care spune că vom susține Ucraina și vom susține NATO, și că toți liderii din NATO se tem de Trump, că spun că este instabil, și pe de partea cealaltă Trump, care spune că, când a fost întrebat direct ce crede și cum vrea să termine, a spus că vreți ca Ucraina să câștige, a spus vreau ca războiul să se termine. Și a insistat, a fost întrebat de 2 ori și a doua oară a zis vreau ca războiul să se termine. Și a mai adăugat o chestie care cred eu că a trecut prea puțin evaluată. Și ăsta este un moment important al discuției noastre și am nevoie, eu v-am mai întrebat în privat lucrul ăsta, nu v-am zis înainte de interviu, dar eu îl văd ca o chestie critică. În timpul dezbaterii, Donald Trump a spus așa: Putin a pierdut deja 300.000 de oameni, da? Dar nu vorbim deloc despre faptul că Rusia este o țară nucleară. Și în momentul acesta sunt trupe în Kursk. Avem trupe ucrainene în Rusia. Este o violare a teritoriului Rusiei, ceea ce are sens. Pentru noi, când ne uităm de aici, ni se pare normal ca ucrainenii să se apere și să-i forțeze pe ruși să se retragă. Se pare că în timp ce noi vorbim aici, au început într-adevăr rușii, după câteva săptămâni, să încerce să-și recupereze teritoriile de la ucraineni. Da, pe 10, după mai bine de o lună. O lună. Pe 10 septembrie. Fantastic. Și atunci... N-aveau trupe. Acum și-au dus niște trupe acolo, sunt 2 unități militare pe care au reușit. E o infanterie marină și o unitate de desant parașutiști. Să vedem dacă o să fie de ajuns. Pentru că ucrainenii sunt destul de în tranșee acolo. Dar întrebarea la care vreau să ajung. Chiar nu suntem dispuși să vorbim, să ne imaginăm un scenariu în care Putin poate să spună ăștia au venit peste mine. Evident că el a atacat primul, dar eu sunt Rusia, sunt putere nucleară, ucrainenii n-au rachete nucleare, da? Zice, au venit peste mine, ce motiv? Am așteptat o lună, am încercat să negociez pacea cu ei, Zelenski nu vrea să negocieze, n-a rachetă. Rachetă nucleară. Da. Și ce să faci cu ea? Unde să o dai? Nu știu, mă gândeam că n-ar să o dea în Kiev, dar dacă ar da undeva în câmp, poate să o dea undeva în Marea Neagră. Și să predau ucrainienii zic, auleu, conașule, iartă-ne, vină încoace. Și japonezii păreau de neoprit în al doilea război mondial. La Hiroshima și Nagasaki. Era distrusă după mulți ani de război. Alea tu poți să atingi niște obiective strategice lovind cu rachete nucleare. În cazul ăsta, tu nu ai nici măcar obiective tactice nu poți să obții. Dacă dai cu ceva, o bombă mare, o rachetă mare în Kiev și ai omorât jumătate de oraș, toată conducerea Ucrainei, atunci îți poți imagina că e obiectiv strategic pe care poți să-l atingi în felul ăsta. Numai că ce va declanșa procesele pe care un asemenea atac nuclear le-ar declanșa asupra Rusiei
catastrofale pentru prezentul și viitorul Rusiei. Iar Rusia înțelege asta. Tu nu poți să te lupți cu o țară care nu are arme nucleare cu arme nucleare. Chiar dacă tu te joci cu doctrina ta de securitate. Și acum Karaganov, care e un caragios, iar a zis, hai mai modificăm o dată. Dar el e un fel de sperietoare, scoate ăștia la trezor. Este un expert al lor. Cum îl cheamă? Un fel de Karaganov. E un tip care și arată ca un killer, este chel așa. Chel, s-a născut chel, toată viața a fost chel, eu știu, de 30 de ani. S-a născut Chel. și în copilărie a fost el. Bă, presupun că da, ceva încrâncenat, așa. Și e un fel de sperietoare. Omul ăsta vin, mi-l amintesc că în anii 90, făceam interviuri cu el și el era unul dintre cei mai moderați, cei mai pro-occidentali experți. Înțeleg că marele expert, super hipernaționalist, are o vilă la Veneția, are mare știu prin Italia și într-un fel se simte obligat să livreze mai mult decât e cazul în materie de propagandă și să... Oameni care n-au limită, n-au niet sovesti, cum zic ei, n-au niciun fel de conștiință, n-au niciun fel de bun simț. Ăștia sunt cei mai nu poți să faci în zona asta de expertiză, mai ales pe zona de securitate și apărare, ca un om decent, un expert decent să faci carieră. Iar el e probabil unul dintre cei mai puțin decenți. Deci și el aruncă din când în când asta ca să ne sperie pe noi. Noi să o luăm, să o comentăm, să zic, iar ne trage Putin. Ne dă cu bomba în cap, ia să fim cuminți. Și atunci ce vrea propaganda rusească? Este de neconceput. Nuclearea apare de neconceput, dar fix asta este. Eu stăteam și mă gândeam totuși, dacă citești cartea lui Taleb cu Lebăda Neagră, nu? Până la urmă fix asta este și o bombă nucleară, este de neconceput, dar toate lucrurile de neconceput devin de conceput după ce se întâmplă. Da, bun, în cazul Rusiei, Taleb ar trebui să scrie altă carte pentru cazul special al Rusiei. În cazul Rusiei, imaginați-vă un Putin că dă comanda. Deci ar trebui, sunt mai multe lanțuri de comandă, sunt vreo 5, ar trebui toți să respecte acele lanțuri de comandă. Deci nu e o chestie simplă. Eu vă spun dumneavoastră, băi, apasă butonul și uite, iei azimutul ăla, dăm cu racheta, hai tăiem pe Ucraina. Nu. Sunt mulți ofițeri și un lanț de comandă mai lung. După aia, e Rusia. Sunteți sigur că pleacă racheta? N-are servieta aia nucleară în care poate el să lanseze? Unde lansează? Cu servietă? Dar ce credeți? Are niște chestii presetate acolo. Joc? Nu lansează nimic cu servietă. Tipul ăla de servietă întotdeauna, tipul de servietă întotdeauna pentru media, pentru a fi filmat. Există într-adevăr un panou și care se în servieta lui, dar el dă o comandă care după aceea este preluată de alții care la rândul lor sunt mai multe rânduri deci este o parte a armatei care se ocupă de fix de așa ceva. Okay. E simplu, în același timp e și foarte complicat. Cel mai complicat lucru, să știți că nu e doar lanțul de comandă care poate fi oricând întrerupt un ofițer responsabil, ci cel mai complicat este la nivelul rachetei, dacă racheta respectivă are toate piesele, dacă nu s-a furat nimic de acolo, dacă chiar pleacă racheta, dacă se deschide silozul, e Rusia. Nu știți, în armată, n-ați făcut armata. Nu se fură, se completează. Deci, nu știu ce mai rămâne din... Poate s-au făcut un cotez de găini din racheta aia. Tu nu știi niciodată. Deci de asta spun. E mai complicat cu Rusia. Păi nu cred că... Poate s-a făcut cum? Bun, poate mi exagera cotez de găini, dar... Ideea o înțelegeți. Și dacă e adevărat. Dacă cineva a luat bucăți ca să... Da. Păi nu e adevărul că i-a un risc în Ucraina foarte furând mare. mașini de spălat și furând frigidere și televizoare. În anii 90 umblau să furau, să duceau, erau nebuniți americani. Cred că era CIA-ul prin Moscova disperat tocmai să dea de urma acestor reactoare, mici reactoare, ba că în Iran trebuie să ducă niște urani, ba că vrea Coreea de Nord. La Academia de Științe, la fizică atomică,
se duceau chinezii și iranienii și cumpărau la kilogram savanți ruși sovietici, cărora statul rus nu le mai plătea salarii de 6 luni, de 10 luni. Și normal că erau ușor atras de... Okay. Nu toți aveau familii, trebuiau și să mănânce ceva de... Promit că cu asta închei, cu Trump. Cum vedeți declarația lui? Este clar că nu este dornic să susțină Ucraina până la capăt? Nu mi este deloc clar acest lucru și faptul că vine această declarație și o tot repetăm... Că vrea să termine, el vrea să negocieze, el vrea să închidă războiul pentru că e frică ca nu cumva Rusia să escaladeze. Ok, și bun, el trebuie în această campanie electorală să spună ceva diferit decât spune administrația. Și el a mai zis, mai țineți minte, s-a întâlnit la Helsinki cu Putin. Noi toți am râs de el, că e un caragios, că nu înțelegi. N-a făcut nimic Am râs de el cu Coreea de Nord. Că până la urmă a zis nu merge. Deci el e un negociator. Încearcă. Nu o să meargă. Și atunci își va modifica atitudinea. El, fiind un negociator, spre deosebire de Biden, care are grijă să uite la linii roșii, își pune singur administrația Biden propriile linii roșii care de fapt nici nu există, dar ea le vede. Trump e mai realist aici și împinge mai... S-ar putea Trump, dacă va fi președinte, să nu fie deloc atât de nociv pentru Ucraina, să fie mai degrabă să ajute Ucraina ca să obțină victoria în acest război cu Rusia, să-și elibereze, că nu întregul teritoriu, oricum cea mai mare parte a lui. E clar că nu are cum Ucraina să-și recupereze întreg teritoriul, nu? Nu știm. Eu n-aș paria pe asta. Eu cred că e o miză foarte mare, pentru că tu ai creat un precedent dacă tu recunoști faptul că Rusia, nu, din punct de vedere legal, reușește să achiziționeze niște teritorii prin război. Tu deschizi o cutie a Pandorei. Nu urmează China care o să vrea Taiwan. Pe negociere nu poate să-l obțină nicio problemă. Atunci atacăm Taiwanul. Da. O să înceapă, nu știu ce războaie prin Asia, o să înceapă, aici, în Europa de Est, unde sunt tot felul de frustrări, chestii istorice. N-ați văzut orice lider politic maghiar mai important trebuie să-și pune el o hartă cu regatul Ungariei acolo. Nu? Hărțile astea cu care se joacă oamenii sunt un pericol. Mai ales pentru nivelul unor oameni care au o cultură istorică precară, care nu înțeleg cum evoluează lucrurile de-a lungul secol, aproape că ar trebui interzise astea. Sunt prea proști. Eu am tranzitat Ungaria și am noptat într-un palat, castel, o chestie genul ăsta. Nu era scump și era pe drumul meu, unde se spunea că acolo se încoronau regii Ungariei. Și în camera în care am dormit eu, nu vă exagerez, erau 7 hărți ale Ungariei mari. Diferite din ani diferiți. Deci e clar că în Ungaria există încă această obsesie a hărților. A fost regat, a venit până la Adriatică, a fost important, a avut cetăți, a fost lipită de Veneția. Dar, haideți să revenim la mai spre noi încoace, că am zis că trebuie să vorbim un pic și de cazul acela cu dronele rusești care intră la noi. În cele din urmă se pare că inventăm o lege ca să le putem da jos, însă ce v-aș fi rugat totuși să-mi comentați un pic este... Puteți închipui o situație, tu nu poți să-ți aperi teritoriul național că n-ai lege. Deci prostii mai mare n-am întâlnit. Cacofonie e puțin spus. E ceva ce... Deci nu putem să tragem Rusia, că nu suntem în război. Ne atacă cineva și spune armata, băi, au venit ăia, desant, au ocupat Bucureștiul și trebuie armata, ce face? Nu e legea aia. Ce face? Aduci Parlamentul să votezi. Lege ca... Deci este halucinant. Nivelul discuției de la noi în această perioadă. Asta vreau să mă întreb. Nivelul discuției mi s-a părut, într-adevăr, mai bine, nu știu dacă ați auzit ce a zis primul ministru despre chestia aia, că a traversat drona aia rusească. Nu eram în România, eram la Chișinău și la Chișinău și oamenii cu care vorbeam la Chișinău erau diplomați moldoveni, mai erau diversi analiști, erau puțin derutați de... Băi, a zburat vreo oră deasupra teritoriului nostru, noi am ridicat avioane F-16 care s-au uitat la ea, cum zboară, și au zis, bă, dacă zboară, nu dăm în ea. Și au escortat-o și au lăsat-o să plece. Și
Dar e cam scump escortul. Știți cât costă să ridici un avion F-16 în aer? Să-l ții vreo jumătate de oră? $1.000.000. O dronă de 100.000 e o onoare pentru o dronă de 100.000 să fie escortată de 2 avioane. Nu cred că cu valoarea 100.000. Ideea care e, mie mi s-a părut într-adevăr halucinantă declarația prim-ministru care a spus stăm în război, se mai întâmplă. Bă da, parcă noi eram țară NATO, sau o țară suverană, nu suntem în război. Noi nu suntem în război aici. România nu e în război. De ce acceptăm chestia asta? Poate că România a renunțat la suveranitatea asupra spațiului aerian. Mă gândesc. Zic, doamne, când pică, asta e teritoriul național. Dar spațiul aerian deasupra nu mai e teritoriul național și atunci să poți juca rușii cum vor. După care, ne uităm la comentarii acum, că o să vedeți, după interviu ăsta apar acolo băieții care sunt foarte înțelepți așa și spun, dar ce vrei, George, să ne luăm cu Rusia? Vrei să ne punem Rusia în cap sau ce ar trebui acum să facem? Să începem să tragem și noi cu rachete, să intrăm în război împreună cu Ucraina? Nu, să-ți aperi teritoriul național, asta înseamnă. Renunțăm la această atribuție armatei. Nu mai apără teritoriul național. Păi ce se ocupă dispensă. Păi nu știu, stau oameni pe care să câștige niște pensii bune. Și după aia și cu pensie bună de la armată mai fac niște afaceri. Nu știu, nu dau seama. Dar mi se pare rușinos pentru militari. Să cumuleze pensia militară cu salariul de la... Știu oameni în armată care sunt super ok și care sunt îngrijorați de nivelul conducerii politice, de tipul ăsta de dezbat și de felul în care e gestionat nu doar comunicarea, ci și întregul proces. Iar faptul că s-a întâmplat lucrul ăsta când eram la Chișinău ne-a obligat pe noi, că eram acolo la un brainstorming, să imaginăm și scenarii în care o dronă rusească vine pe deasupra, să zicem, am făcut noi scenariu cu nordul Moldovei, cu regiunea Bălții, zboară, iese de pe teritoriul Moldovei sau pică pe o casă, pică pe câmp, care ar putea constitui un fel de black swan, un fel de lebădă neagră în campanie electorală și cu referendum acum, care să genereze, nu știu, un curent de opinie, un tip de emoție care să ducă la un dezastru electoral pentru forțele europene. Deci, într-un fel, a fost bine că s-a plimbat acum drona, că uite, ne-a pus la lucru intelectual și imaginăm scenarii de genul ăsta, dar e drept la Chișinău, nu aici. Aici nu știu ce s-ar putea întâmpla ca să ne... Deci gândiți-vă că e a 6-a oară. Deci sunt discuții mai interesante la Chișinău despre dronele care trec deasupra României. Da, sigur, dar și cu ucrainieni. De fiecare dată când se întâmplă așa ceva, cu prieteni de la Kiev, cu analiști, cu foști diplomați care au fost aici, care sunt foarte interesanți și zic, băi, dar voi acolo, uite, polonezii, sunt toate ambasadele, mă refer la ambasadele statelor prietene, la partenerii noștri strategici, nu mă refer la ambasada rusă. Așa. Puțin derutați de... Stați calmi, e România, e ok aici. Adică asta ce vreți să spuneți este că noi părem pasivi. Da, e un tip de abordare care e neașteptată pentru ei, dar e și problema lor, de fapt, pentru că ei cunosc superficial România, adică ei au niște așteptări de la România puțin exagerate, să spun așa. De genul să ne protejăm spațiul aerian, da, condamnăm Rusia când e nevoie, să îi somăm să nu mai facă măcar. Țineți cont de faptul, uitați-vă la poze, noiembrie 1916, când au intrat bulgarii, otomanii și nemții în capitală. Regele și tot guvernul se refugiară. Ce sărbătoare, 3 zile în capitală, a fost toate bordelurile, au lucrat pe gratis pentru soldații puterilor centrale. Aceea amintiți-vă după 30 august 1944, când au intrat trupele sovietice în București. Deci românul are exercițiul ăsta de a se... E puțin plastilină, dar nu e neapărat ceva rău în asta. E un supraviețuitor. Nu o să facă fapte glorioase, nu? Marile victorii românești, nu e foarte clar dacă au fost victorii, nu? Călugăreni. Ai învins și după aceea ai fugit. Ai fugit și te-ai oprit în Transilvania. Bă, ce victorie a fost asta, mă? De obicei, după victorie, fuge cel învins, nu învingătorul.
mai lucru, după marile victorii în 1917 să termină. Cea mai mare victorie de după al doilea război mondial avem Nasiria. Nasiria, care vedem, n-a fost o victorie. În fine, pentru moralul poporului României, sigur că e bine să ai victorii. Acum, când îmbătrânești ca mine și citești un perete de cărți, te mai liniștești așa. Dar e bine să-i lași pe ăștia de la Academie, să urle, să-i rupe hainele. Istoria glorioasă a poporului român. Dar eu nu o spun într-un sens negativ. Astea, cum să spun, pentru o altă paradigmă, nu, tipurile astea de atitudine, într-o altă paradigmă, ele sunt niște avantaje. Să fii naționalist pozitiv, să supraviețuiești. Tu nu te bați, tu nu ești polonez, te bați, te împartă ăștia de 4 ori. Nu, învățam manualul de istorie clasa 8 sau profesorul ne spunea, nu mai țin minte, era foarte interesant. Sigur că și noi și Polonia, dar uite, spre deosebire de Polonia, care a fost împărțită de 4 ori și a dispărut de pe hartă, țările române, uite-ne ca supraviețuire, Păi suntem peste polonezi. Noi avem o lungă continuitate statală. Nu, boierie, elita era românească, da? Elita noastră încă din secolul, nu știu, 15, nu? Până lui Vlad Țepeș, dacă e foarte bun filmul făcut de turci, interesant despre Vlad Țepeș. El acolo surprinde ceva. Spune faptul că elita românească, boierii, s-a împărțit în tabere. Unii erau cu poarta otomană, alții erau cu polonezi, alții erau cu ungurii. Și dacă vă uitați de-a lungul istoriei noastre naționale, în jurul României s-a format un triunghi de forțe. Avantajul uriaș al nostru a fost că aceste forțe se anulau între ele. Corect. Asta a permis românilor să supraviețuiască. Deci a fost o tabără maghiară, a fost o tabără poloneză, a fost o tabără otomană. După aia, în secolul XVIII, o tabără franceză, o tabără austriacă, o tabără rusească. Și acum eu sunt sigur că văd că serviciile secrete nimeni nu mișcă, SRI-ul nu-i trage pe urechi pe ăștia care fac pe față propagandă rusească, de-aia deșanțată, așa. Și poate ori face parte dintr-un guvern pentru cazul în care Rusia câștigă războiul și vin militarul și rabori. Și să vezi un guvern cu ăla și ăla. Nu știu, mă gândesc. Și în felul ăsta iar suntem paradigma în care ne imaginăm noi că există niște minți luminate undeva acolo la butoane. Sigur, nu există așa ceva, batem câmpii. Da. Nu există așa ceva și n-ar putea să existe așa ceva. Dar în același timp, cred că ceva ce ține de gen, dom'le, trebuie să supraviețuim statal. Când am văzut ultima dată un raport, o audiere în Parlament sau ceva prin care oricine din servicii sau președintele, comandantul suprem al forțelor armate, CSAT-ul, să iasă cu niște chestii foarte clare în legătură cu doctrina noastră, cu ceea ce ne dorim să se întâmple. Pentru că noi, în afară de a fi parte din NATO, noi prin NATO am reușit să externalizăm cea mai grea muncă, aia să ne dăm cu părere în legătură cu cum ar trebui să fie lucrurile, pentru că noi nu avem păreri. Și atunci, dacă suntem în Uniunea Europeană, e politica Uniunii Europene, dacă suntem în NATO, doctrina de securitate o rezolvă băieții. Eu zic că e foarte bun lucrul ăsta, foarte pozitiv. Dumneavoastră văd că l-analizați critic. Eu sunt încântat că se întâmplă asta. Gândiți-vă că această elită extrem de precară intelectual ar avea și păreri puternice. Păi ar fi îngrozitor. Ungaria lui Orban ar fi o glumiță față de ce ar putea fi România lui X-Pix, ceva de genul ăsta. Deci, slavă Domnului că n-au păreri. Să-i mulțumim și să nu încurajăm să aibă păreri și politici publice pe care lăsați să vină de la Bruxelles lumină, aici cât de cât să mai dau. Nu vedeți că noi suntem de aproape 20 de ani în UE și nu reușim să... Uitați-vă ce viteză au trenurile din România. Faceți comparație cu viteza trenurilor din alte țări. Oricare alte M-am țări. Uitat zilele Sunt trecute. mai lente decât 72. pe vremea regelui. Păi, noi ca să ajungem la viteza trenurilor din Rusia, din Federația Rusă, care în război, care vorba aia, o țară s-a prăbuit. Probabil o să lucrăm mulți ani. Diferența e de vreo 50 de kilometri pe oră, media pe tot. Wow! Uriaș. Tu ești țară membră NATO, de câți ani? De 20 de ani. Și totuși nu ești în stare. Deci au venit bani de la Bruxelles pe care i-am îmbăcat,
elita, oameni, i-au băgat în Porsche, în diverse mașini scumpe, da? În vile, mergeți pe Valea Prahovei, vedeți, pică vilele pe dumneavoastră. Mergeți la Rucăr, Predeal, păi, ceva îngrozitor. Acolo s-au dus bani. Nu în șosele, nu în infrastructură. Deci, așa, asta nici eu nu mă gândisem. Mi-au spus niște americani după 2014. Și, uitați, erau unii de la Rand Corporation, de la Pentagon și de aici în ambasadă și mă întrebam, în caz că se întâmplă ceva, pe unde evacuați populația? Mă uit eu pe hartă, deschidem acolo, singurile ieșiri așa, păi, Pitești, nu, 2 milioane de locuitori. Păi asta e tot. Păi da, asta poate să fie tăiată în Băneasa, ai aruncat un pod în aer, era acolo la fel. Asta e, nu se gândește nimeni la... Acum, dumneavoastră, uite, discutăm acum cum evacuezi populația din Moldova în caz că se întâmplă ceva dramatic. Rușii înaintează, ți-au intrat în Republica Moldova și ți intră... Ce faci cu populația? Pentru că ăsta e un război de tip genocidar. Cum să evacuezi populația? Păi ruși coboară, o să coboare pe DN2, da? Spre Focșani. Păi stai puțin, că acolo ți-o taie ruși, intră pe la Galați, ți-au tăiat drumul. Deci tu ai 4 milioane de oameni la care mai adaugi vreo 500.000 din Republica Moldova care apucă să fugă, care vor fi izolați și unde? Tu ai spart Carpații undeva, tu poți în 2-3 locuri să evacuezi populația, măcar jumătate din ea, dacă se întâmplă o catastrofă de genul ăsta, nu. Să gândește cineva la așa ceva? Ați auzit vreo dezbatere în România pe tema asta? Sunt vreo 20 de oameni intelectuali locali la Iași care se zbat pur și simplu de 10-15 ani să facă lobby pentru autostradă Iași-Târgu Mureș. Deci eu vă pun un exercițiu foarte simplu. Uitați-vă pe harta fizică, gândiți-vă că toate trec pe Focșani, da? Pasul ăla, și că de la Ismail, rușii au trecut la Galați și ai spart în 2 ore, tu ai blocat drumul. Unde evacuezi populația de acolo? Asta sunt întrebări pe care ar trebui să le discute în CSAT. Uitați-vă la ei. Vi se pare că așteaptă probabil de la ambasada americană sau așteaptă de la NATO sau așteaptă de la... Băi, ce faceți în situații de criză? Noi, ca să putem face exercițiile la militare din poligoane, trebuie să aducem pe camioane și pe tot felul de vapoare echipamentele militare aici, că pe trenuri ajung prea greu, de cele mai multe ori, și sunt niște planuri făcute în cazul în care trebuie să fim ajutați, dar nu poate să vină nimeni mai devreme de 40 de ore, am înțeles. În 40 de ore îi rugăm pe roși, știți, puțin respect. Ne anunțați un pic înainte. Ne anunțați și să nu fie 3 zile înainte, să nu fie în weekend, că la noi lumea în weekend merge la cumpărături la Milano și, deci, asta e situația, asta e România după. Sigur că nu-i dă bine să scazi moralul populației dacă discuți public. Unii ar putea să spune că sunteți cinic. Eu aș zice că sunteți realist. Doamne, lasă fi eu cinic. Pe mine nu mă interesează nimic. Mai ești la pensie, mai am câțiva ani ești la pensie, o să cultiv o grădină de legume. Problema e că băieții ăștia au încălecat țara asta, au muls-o și au bătut joc de ea, au pus-o pe butuci aproape, au tocat miliarde de la Bruxelles, da? Și vin acum să ne spună, băi, da, trebuie să ne faceți statui, lustruiți-le puțin, că noi am fost clar văzători. Și au făcut ce? Și au făcut ce? Da. Adică președintele nostru se pregătește să plece deci într-un mare concediu. Ce s-a întâmplat în ăștia 10 ani de administrație. Noi nu știm exact care este viziunea, care este doctrina, care sunt planurile președintelui pentru mandatul 2 și este aproape gata. În afară de România educată, care nu s-a întâmplat, pentru mandatul nu ne-a zis nimic. A fost. Dar și România educată, ce eu sunt în învățământ. Vreți să vă povestesc cei la universitate? Da, ziceți-mi cum deci, ceva ce nu vă puteți imagina. Deci o degringoladă cu legea învățământului, cum e promovată mediocritate, cum fiecare s-au transformat universitățile mici feude în diversi mecheri și orientează, controlează.
în care ai niște norme de salahor ca să ții pe unii în spate care, cum să spun, nu fac nimic să încaseze. Deci sunt oameni care au reușit să încaseze salarii de nu vă vine să credeți din învățământ. Eram într-un lift la Universitatea București, am fost invitat să vorbesc la o clasă de, nu spun unde ca să nu dau de gol, despre case, sustenabilitate, că mai construiesc chestii de genul ăsta cu regenerabile și m-am nimerit în lift și liftul era accesibil doar pentru profesori, că era doar pentru profesori scria pe Stai lift. bine că ați fost la o facultate. Eu sunt la o facultate care nu are sediu. Facultate care a fost înființată acum 30 de ani și care nu are sediu nici până astăzi. Eu mă întâlnesc cu studenții în perioada de, să-i spun numele, Facultatea de Științe Politice a Universității din București. Unde vă întâlniți cu studenții? Mă întâlnesc cu studenți prin restaurante, cofetării. Nu cred. M-am întâlnit, multă vreme m-am întâlnit la Muzeul Satului, numai că acum a venit un lanț de restaurante și nu mă mai lasă să stau acolo, mă pune să cumpăr din oră în oră și nu mă mai lasă să folosesc priza, pentru că veneam cu laptopul, stăteam, îi aranjam la două ore să lucrăm pe laptopuri, licență, disertații, trebuie să fii față în față cu el. Poți să stai pe Zoom să spui, uite, aici nu-mi place ce ai spus de aici. Asta e situația și asta o fac după 20 de ani de învățământ. Câtă vreme eram și la revista 22, pe Calea Victoriei, la GDS, îi chemam acolo pe studenți și aveam un loc unde să discut cu ei. Da, cu atunci încoace trebuie să mă... Dar nu sunt doar eu în situația asta. Facultatea de Științe tu nu poți Politice. să-i chem pe Deci studenți. dumneavoastră ați putea practic să ne livrați o generație de politicieni competenți cu facultate. Nici foarte puțin din absolvenții noștri intră în politică, fac politică, nu știu, ai Negrescu de la, să zice, și de studenți de care să nu-ți fie rușine. Negrescu care acum... De la PSD. Care acum are șansă să devină comisar, nu? Dacă n-a fost... Nu mai are, a avut șansă, dar se pare că nu are șanse, da? E o doamnă Mânzatu, tehnic așa. Dar nu sunt mulți, zice, maxim 10 oameni care au intrat. Restul sunt consilieri, sunt pe la Bruxelles, dar oameni foarte bine pregătiți de la noi. Okay. Nu, dar ideea, ce vreau să vă zic... Problema e că ziceți. tu nu ai un birou, tu lucrezi la universitate, tu nu ai un birou, tu nu poți să-i cheme acasă la tine pe studenți. Dar cum se nasc Condica? Cum faceți prezența? Nu știu. Vă întreb că sunteți o instituție de stat. Eu nu fac Condica și nu fac prezență cu studenții. Ei vin la curs de plăcere. Eu cred că a fost vizionar cu dumneavoastră, că lucrați work from anywhere. În perioada pandemiei, erați probabil, nu. Dar după aia nu. E o problemă. Nu sunt multe facultăți în România și Universitatea București. Deci că mare universitate. Uite, uiți la ce fel de oameni sunt șefi pe la partide și îți dai seama cam care e nivelul. Dar ce vreau să vă zic, că coboram cu liftul și interacționau alte două persoane care erau în lift și ce faci? Zice, uite, mă duc să-i corectez pe hoții ăștia. Da, eu nu-mi permit să-i las să copieze. Mă duc să corectez la hoții ăștia. Da, pentru că da, bun, acum noi nu avem softuri acolo ca să identificăm similitudini. Avem un soft destul de primitiv, dar eu mă refer la atitudinea și la relația dintre profesori și studenți. Da, pentru că profesorii blazați, pentru că sunt plictisiți, sunt... Anyway, cam ăsta e nivelul, așadar la noi... Da, din păcate, nivelul a coborât, n-a crescut. Dacă dumneavoastră credeți că nu această reformă iohanisiană, România Educat, a adus ceva, a coborât ștacheta și a mărit un pic notele. Nici nu poți să spui că a coborât ștacheta, nu e vorba de coborât ștacheta, e vorba de adoptarea irațională în multe cazuri a unor metodologii de afară care nu merg pentru România sau adoptarea unor metodologii din domeniul chimiei, matematici pe care tu le transferi pe științele sociale. Deci dacă nu veneau... și creierul meu refuză să proceseze chestia asta. Eu mă uit în străinătate cum se transformă educația și nu au nicăieri vorbindu-se la noi de un mod inteligent de a folosi inteligența artificială. Sunt copii care se nasc acum, așa cum noi ne-am născut în era hârtiei cu creion, așa cum copiii noștri s-au născut în era smartphone-ului, acum se naște o generație în era inteligenței artificiale. Generația născută în era smartphone-ului este educată ca noi,
Iar ăștia care o să vină, probabil vor fi educați primii pe niște ecrane. Lucrurile mult mai complicate. E problemă de ce Corect. se întâmplă în gimnaziu, că de multe ori baza culturii tare generale vine din gimnaziu. Dacă tu în gimnaziu tu n-ai profesorul bun, dacă totul în gimnaziu tu îl lași pe copii să stea pe telefon. Analfabetism funcțional, le știm pe astea. Am un pont pentru tine. Am listat pe gv.ro cele mai mici, dar potente încărcătoare cu USB-C compatibile cu orice telefon sau tabletă. Sunt extrem de ușoare și compacte pentru că folosesc tehnologia GaN și vin în cel puțin 4 variante, de la 20, 30 de W și chiar 45 de W cu 2 porturi. Iar pentru mașină l-am ales pe cel mai puternic, la numai 130 de W, ca să poți să-ți încarci și laptopul, dar și 2 telefoane în același timp. Caută-l pe gv.ro pe cel care ți se potrivește sau alege unul din pachetele cu reducere împreună cu cablurile noastre deja cunoscute și rapide de la LinkU. Aș vrea să revenim totuși la zona noastră de competență, pentru că dacă am văzut un pic cam cum se poziționează, să zicem așa, opinia publică, pentru că până la urmă candidații din Statele Unite sunt efectiv o distilare a opiniei publice, fiecare dintre ei. Vedem clar că ei sunt jumătate așa, ar vrea să se termine cu orice preț ca să nu mai drenăm bani acolo, pe de altă parte să susțină. Trump că vrea el. Asta nu înseamnă Nu, sunt foarte mulți americani care vor să termine. Dar în America mai e o problemă, că pe partea asta de dezinformare, în ultimele 2 săptămâni, așa că ați auzit de cazul acelei organizații de media numită Tenet, care este finanțată, sau a fost, de Russia Today. Și GRU în spate, adică GRU e spionajul militar. Spionajul militar rusesc, prin televiziunea în limba engleză a Kremlinului, a finanțat o agenție. Rețele de asociații care îi spun că nu știau ce se întâmplă. A plătit o grămadă de influenceri din America, care, coincidență sau nu, toți sunt foarte republicani. Dar care acum ați văzut ce reacție au avut. Neagă categoric, spun că n-au știut, sunt șocați în fața probelor. Dar ei nu și-au pus în tot timpul ăsta întrebarea cum se face de mesajele pe care le transmit ei publicului american coincid cu mesajele rusești, Russia Today sau... Nu și-au pus întrebările astea. Sunt foarte eficienți rușii, sunt foarte eficiente serviciile rusești. Dar să ajungi în inima Americii la influencer cu milioane de abonați și miliarde de vizualizări adunate între ei pe parcursul perioadei în care au fost finanțați, mie mi se pare enorm. Și asta în condițiile în care... Să înțelegeți că e principala țintă America. Cele mai mari resurse ale spionajului rusesc, că e sever, că e militar GRU, se duc pentru America. Miza cea mare la ruși este America. Ei consideră că luptă împotriva Americii. Rușii nu consideră, chiar rusul de rând nu consideră că luptă împotriva Ucrainei și a ucrainienilor, că în spatele Ucrainei, că Ucraina este un simplu proxy al Americii și că de multe ori nici măcar nu e proxy, că americanii sunt pe teren în Ucraina și tot timpul, dacă vă uitați la știrile rusești, apar că au omorât soldați străini, neucrainieni. Adică, vezi, Doamne, noi luptăm împotriva jumătății de glob care e condus de demonul care e Washington, Casa Albă, America, Deep State-ul, da. Nu cu Deep State. Deep State e altceva, asta e obsesia lui Trump cu Deep State. Okay. Deci, într-un fel e normal. Pe mine ce mă uimește e altceva, că în Europa nu sunt foarte bine monitorizate și identificate aceste rețele și nu văd liste în Europa cu jurnaliști care, sau lideri de opinie care de 10 ani nu fac decât să încălzească această propagandă rusească și să o livreze în diverse țări. În România n-am văzut cineva să-și pună problema asta. Ați văzut pe cineva dintr-o instituție românească care are responsabilitate în zona să vină să spună, domnule, asta e propagandă rusească, opriți-o. Ce am văzut televiziuni românești care mestecă la rândul ei propagandă rusească pretinzând că habara sau poate că într-adevăr nu știau că e propagandă rusească. Și sigur, sunt lucruri șocante. Dar vi s-a întâmplat în 10 ani dumneavoastră să primiți, uite, domnule, hai să discutăm subiectul ăsta sau hai că facem o anchetă pe asta să aflați. Eu n-am auzit așa ceva. Mă întreabă, știți cine? Nu instituții românești, ambasadele străine. Șocant. Da, mă întreabă, dar tu urmărești care sunt principalele narative?
Iar, nu știu, sunt fundații, câțiva experți foarte buni, Sorin Ioniță, sunt mai multe nume, aș putea să dau mai multe nume aici, care Vă rog. sunt finanțați, au proiecte finanțate, dar nu de statul român, ci de fundații străine sau de ambasade străine, ca să identifice principalele narrative. Și tu știu că există acea instituție pe lângă Maie, cum n-ai băi zice, cu reziliența, cu nu știu cum. Ba, nu. Există așa ceva? Nu știu, s-au ființat, au tăiat acolo Păi paglic, acum 5 au ani. avut un program din ăsta de finanțare de vreo 5 milioane pentru un soft de inteligență artificială care să urmărească pe social media și pe internet toate știrile care apar de interes pentru Ministerul Afacerilor Externe. Asta în condițiile în care există un soft similar și pe la servicii, dar a vrut să aibă mai propriu soft. Ca să poată să identifice la fiecare maxim, cu o întârziere de maximum 20-30 de minute, orice fel de știre importantă referitoare la ceva. Deci Maie... Poate că Maie face atunci. Deci probabil, întrebăm Maie la se ocupă Maie. de afacerile externe, de treaba internă. Dar se poate ocupa și de... Păi și această unitate cu reziliența, cu nu știu ce, deci identificarea fake news-urilor rusești și amenințărilor. Poate că tot mai o faci. Eu am avut o sesizare acum 2 ani ultima dată la o instituție de forță în care am zis, am indicii că în zona aia există anumite interese dintr-o anumită zonă. Hai să zicem că eu sunt paranoic, vă rog să-mi spuneți dacă e adevărat sau nu, că nu știu la cine altcineva să mă duc. Și? Dacă în România... Au răspuns, dacă vi s-a răspuns, e mare lucru. Nu. După 2 ani o să ne niciun uităm. răspuns. N-am primit niciun răspuns. Și am insistat. Nimic. Nu am primit niciun... Mi-au spus că se vor uita, că sunt niște indicii, dar nu mi-au mai răspuns. Bun, să știți că am nici așteptările nu mai sunt. La începutul războiului încă vedeam și străini și nu știu ce, diverse fundații, mai militar, mai pe inteligență, erau interesați de România. Între timp au înțeles că n-ai ce să aștept la România, au renunțat. Ce înseamnă că au renunțat? Au renunțat să mai întrebe, au renunțat să mai aibă așteptări. Care sunt Faceți întrebările? ceva în România, există, nu știu, o instituție în România care lunar vine și pune la dispoziția decidenților, pune la dispoziția publicului o listă cu principalele 10 narațiuni fake care urmăresc în cele din urmă sabotarea intereselor României sau sunt amenințări la adresa securității României sau lucruri de genul ăsta. Nu apare absolut nimic de genul ăsta sau poate că apare, dar nu știm. Noi suntem Asta prea este întrebarea. muritori. De ce suntem tratați ca niște copii sau ca niște proști? Pentru că am văzut la Antena 1, dacă nu greșesc, un reportaj făcut de Anca Grădinaru acum mai mult de 10 ani, în care la Serviciul Român de Informație exista o încăpere de monitorizare și acolo a temperaturii sociale, a narațiunilor, a știrilor. Ei, atunci există, dar nu știm noi. Nu Și atunci întrebarea este, în afară de cei care sunt la guvernare și care primesc în fiecare zi, că primesc o revista presei de la servicii. Da. Ei, probabil că sunt, dar nu știm noi. Ok, și totuși, hai să zicem că serviciile lucrează pentru noi. Români dormiți liniștiți? Am mai lucrat pentru noi și FNI-ul pe vremuri, vă amintiți? Exact, lucrează pentru tine. Ok, hai să zicem că noi suntem prea proști sau prea puțin importanți ca să primim informații de genul ăsta, dar odată ce decidenția, în funcțiile alea, pentru că în funcție de nivelul de securitate, de certificat ORNIS, cum au ăștia, de la ministru în sus se primesc note informative foarte detaliate. Și sunt convins că de bine de rău se află, uite, ăla e cu ăla e plătit de acolo, aia se întâmplă. Informațiile astea există. Întrebarea este, care este pragul dincolo de care ăștia nu doar citesc chestiile alea? Pentru că ar trebui să se întâmple ceva, o acțiune generată de informație. Primești o informație și faci o acțiune. Poate că-ți monitorizați sau diverse operațiuni de blocare astfel de... Dar nu știm noi, adică... Nu știu, mă gândesc, adică nici n-ar vrea să zic despre unii oameni care sunt ok, după aceea să le pun în spate. Sau poate să zic, uite, cum a fost cu armata, acum, nu avem legislație. Dacă nu avem legislație să apărăm securitatea României, nu putem să o apărăm, nu e legislație. Nu, v-am zis noi că e legislația vechi, ea ne permite să facem afaceri, să facem bani. Dar ce făceai? Îi lua cheile de la F-16 dacă trăgea în drona aia? Cu mitraliera? Nu trebuia să-i tragă decât o rafală scurtă. Să o dea jos. În delta acolo, într-o baltă. Nu știu ce-a închipuit că faci.
Da, bun, militarul ăla, pilotul, sunt sigur că acționează doar la ordine. El nu poate să aibă inițiativă. Corect. Deci e o problemă de ministru, de decident acolo. Când cum îl cheamă pe ministrul apărării de la noi? Tâlvar. Da? Corect. V-a luat un pic, nu? Angelo... V-a luat un pic. Când l-ați văzut ultima dată într-o declarație publică? Am văzut în America. L-ați văzut într-un interviu, o declarație? Eu nu mi-aduc aminte nu-i recunosc vocea. Poate că... serios? Nu? Nu-i recunosc fața și vocea. De fapt, eu să știți că nu știu, mi-e greu să-mi amintesc cine e prim-ministru. Și sunt un om care, vă dați seama, ziarist, ani de zile, am fost în Parlament, am fost la partide, am fost... Dar viața politică în ultimii 10 ani a devenit îl ceva. cheamă Marcel Ciolacu și l-am invitat aici la interviu. Da. Este un pic ocupat, dar sper să se elibereze. O să vină. L-am chemat. Candidați la președinție, nu? Da. Asta e. Am văzut că mai dă câte un interviu, l-am văzut la ProTV. A fost un interviu foarte interesant. Dar, din păcate, recomand oricui, cine n-a văzut interviu cu Marcel Ciolacu, cu Andrei Esca, excelent. Da? Excelent interviu. Delicios. M-ați făcut curios. Trebuie văzut. Eu nu prea urmăresc probleme. Nu am văzut ceva mai util. Dar nu știu, adevărul e că sunt și foarte șterși. E o politică de cadre a partidelor absolut greșită și obții un tip ăsta de leadership. Oameni cu școală precară, cu un intelect precar, pe care nu poți trimite la Bruxelles să negocieze ceva. Ei nu o să discute cu americanii cum discută, nu știu, Polonia sau Bulgaria Marcel măcar. Ciolacu a spus așa că el nu s-a preocupat prea mult de politica externă în interviul de la ProTV, care are niște limitări de limbă, dar și-a luat meditații de engleză. Nu trebuie să predă în română, politică externă. Nu. A zis că, dar a mai ieșit pe aici, pe acolo și a început să-i placă. Okay. După care a zis că, dar să știți că eu recunosc că mi-am luat și meditații la economie. Bravo. Primul ministru al României. Deci faptul că el recunoaște că nu știe și și-a meditat, mi se pare o chestie extraordinară. Mie mi-e frică nu de oameni ca Marcel Ciolacu care spun, dom'le, nu știu, mi-au meditatori, chem un profesor să mă înveți. E în funcție deja, de obicei, asta ți le înainte. Asta e sistemul de promovare a României. Mie mi se pare că mult mai grav e să ai, și asta mi s-a întâmplat mie de multe ori în 30 de ani, mai ales în România, cu oameni cu educație precară care își închipuie că știu să pricep la agricultură, fotbal și Rusia, să pricepe cam toată lumea și care te cheamă să-ți povestească, să spună ei cum e cu Rusia. Tu stai acolo jumătate de oră în scaun și te scuzi, știți, treabă, mă iertați, nu vă mai răpesc din timp. Deci asta mi s-a întâmplat de nenumărate ori. Deci oameni cu pretenții, cu doctorate, domnule, deci îl prefer pe Marcel Ciolacu care înțelege că nu știe și își cheamă un profesor decât pe pseudo-intelectualii din guvern. Nu, profesor, nu. Înainte de funcție. Când ești acolo, nu ai timp de așa ceva. Repet, e un sistem românesc specific spune de promovare. că acolo execuți, acolo nu înveți, acolo aplici. De aici executiv. E o problemă de partid. Dacă el, în mod democratic, a ajuns șeful principalului partid din România, e problema partidului și partidului întreg sistemul ăla care promovează niște oameni de felul ăsta. Exact. Păi dar sistemul de care vorbeam puțin mai devreme, că noi nu avem într-adevăr în România, nu avem expulzări, nu avem închideri de organizații sau să anunțăm că am prins pe cineva sau am oprit o tentativă sau niște voci care este clar că sunt portavoci pentru narațiuni din Rusie. Propaganda. E plină România. E mult mai mult în România decât în Moldova, să știți. Deci că mă întreabă și ea de acolo, păi, dar voi nu faceți nimic, la voi să simt bine. Asta zic, eu sunt șocat de faptul că noi suntem pe graniță cu o țară în război și noi ne imaginăm că Rusia nu face nimic rău în România, dimpotrivă, auzi o grămadă de voci care sunt împăciuitoare sau pozitive. Și am mai văzut oameni, spre exemplu, care tolerează inclusiv chestii de genul, băi, am fost în Rusia, nu-i chiar așa rău. Ok, dar ce legătură are? Mi-e greu să înțeleg ce se întâmplă. Ce legătură are? Că sunt creștini, că sunt foarte credincioși de la biserică. Ok, dar care e legătura? Că țara aia, are un război într-o țară vecină, nimic nu i-a zis război multă vreme, a zis operațiune specială. Acum operațiune specială. Nu, acum zice război.
În Rusia, în continuare, operațiune operațiuni militară speciale, specială. Din punct de vedere oficial, nimeni nu o să-i spună, sigur, doar Putin își permite să spună război, dar e ca o scăpare. Televiziunile, media, operațiune militară specială. SVO, Specialная военная операция. SVO și la televizorul s-au zis SVO. Da. Și noi nu avem, așadar, de la nicio instituție, măcar o atenționare de genul. Vă încurajăm că atunci când vedeți comunicări care includ lucruri de genul, care spun că așa, noi, România, spunem că în această speță, poziția noastră oficială este asta și încurajăm cetățenii români. Nu sunt, chiar nu sunt. Ați văzut dumneavoastră undeva? Nu știu, eu vă întreb, Dacă vreau să mă duc undeva să văd care e doctrina României în legătură cu... Așa, păi noi suntem cu NATO. Suntem în Uniunea Europeană și atât. Atât, altceva nu avem. Nu aș vrea să mai lungesc foarte mult acolo. Spuneați că, spre deosebire de alți oameni, doctori în ceva, doctori, noastră chiar faceți muncă de teren ca profesor, ca jurnalist, ca istoric și tocmai v-ați întors din Republica Moldova, unde ați mai fost. Ați fost și în Ucraina, pe parcursul războiului. Da, sigur. Păi altfel, ca să înțeleg ce s-a întâmplat acolo. În Republica Moldova urmează niște alegeri parlamentare, la anul să urmeze alegeri prezidențiale, sunt decisive pentru viitorul Republicii Moldova, iar acum pe 20 septembrie, împreună cu alegerile prezidențiale, va fi și un referendum important pentru orientarea țării, un referendum constituțional care va da orientarea țării pentru ce puțin o generație de acum încolo, care președinta și actuala majoritate de la Chișinău speră să fortifice, să consolideze și printr-un referendum această orientare pro-europeană pentru integrarea în Uniunea Europeană. Deci o miză uriașă. Și când se întâmplă, când e referendumul? Referendumul și alegerile prezidențiale sunt acum pe 20 octombrie, deci o lună și jumătate înainte de la discuția noastră. Pe 20 septembrie se va încheia procedura de depunere a candidaturilor și a listelor. Trebuie să ai liste de susținători, asta e legislația. Deci Maia Sandu e în campanie electorală și Maia Sandu și-a depus candidatura, a depus listele de semnături și a început o campanie. Bun, campania durează mai de mult, dar nu atât e asumată de Maia Sandu, cât e o campanie mai degrabă pe zonă de societatea civilă pentru promovarea integrării europene, cu filme destul de bine făcute, mult mai interesante și adică lucrează bine, au imaginație oamenii de acolo, sunt absolut remarcabili. Organizează tot felul de dezbateri, brainstorming-uri, cheamă din România, din Germania, din America oameni, deci sunt foarte activi. Ei înțeleg că e o miză uriașă pentru ei aceste alegeri și, cum să spun, sunt îngrijorați de acțiunile rusești, pentru că, spre deosebire de alte alegeri, de asta dată Rusia lucrează mai sofisticat, cel puțin la prima vedere. Pe acolo e doar o oră până la Tiraspol de la Chișinău și în Tiraspol acolo înțeleg că se lucrează intens la propagandă. Mai mult sau mai puțin vedeți lucrurile. Ca vorbitor de limbă română și ChatGPT funcționează până la un punct. Dar în același timp trebuie eu nu cred de pildă că marea amenințare pentru Chișinău vine de la Tiraspol. Mai degrabă eu sunt uimit de felul foarte bun, aproape spectaculos de bun în care actuala administrație de la Chișinău a gestionat dosarul relației cu Tiraspolul. De la începutul războiului, cred că rușii au mizat pe acțiuni militare dinspre Transnistria spre Ucraina, pe deschiderea unui front de luptă în zona regiunii Odessa și că Tiraspolul, Transnistria, care e controlată politic, economic, financiar de grupul Șerif, nu? Și l-are președinte pe Krasnoselski, a rezistat presiunilor Rusiei
și a preferat să mențină situația calmă și să colaboreze cu Chișinău mai degrabă în această perioadă decât să dea curs cererilor Rusiei de a se lăsa utilizată împotriva Ucrainei. Deci, Sunt buni banii moldovenilor care lucrează în vest, trimiși acasă, cheltuiți pe produse șerif. 80% din exporturile Transnistriei sunt cu UE și din ale 80%, 60% sunt cu România. Deci ai Germania și România, sunt principalii parteneri economici ai Transnistriei. Vorbim de Gușan și de șefii grupului șerif, oameni care au avere estimată la 3,5 miliarde de dolari. Oamenii ăștia trăiesc în Germania, lângă Frankfurt, acolo. Deci, interesele lor economice erau uriașe în Ucraina, acolo aveau proprietăți, la Kiev, lângă Kiev, acolo aveau afaceri. Deci, i-a lovit foarte tare acest război. Și oamenii ăia, chiar dacă erau foarte legați de rusi și au fost inițial în creația ale Rusiei, vor să se autonomizeze. Unu, vor să nu piardă banii și doi, și poate cel mai important, vor ca numele lor să nu figureze pe liste de sancțiuni. Corect. Gândiți-vă că l-a îngropat. Deci el trebuie să renunțe la proprietăți, la toate business-urile lui din Occident. În același timp, sigur că nici cei de la Chișinău nu sunt naivi să-și închipuie că cei de la Tiraspol, separatiști, au propria lor agendă. Iar pe termen mai lung, sigur, va fi o discuție, acum, din câte am înțeles, ok, deschideți discuțiile cu Uniunea Europeană. Vrem și noi să participăm într-un fel la discuții cu Uniunea Europeană. Adică, într-un fel, se văd și ei, dar cu un statut special pe acolo, în zonă. Sau să gândesc, bun, atunci statutul alternativ e Cipru. Ai Cipru grecesc, e în Uniunea Europeană, Cipru turcesc nu e în Uniunea Europeană. Încă se discută soluții. Interesant. E foarte... sigur, e important să urmărești. Acolo sunt. Unde mai pot eu să aud genul ăsta de informație, de discuție la București, nu știu. Nu mai am așa mult timp. Găuzia e mai problematică și aș fi foarte atent și la Nord și la Bălți. Pentru că acolo, lângă Găuzia... Problema cea mai mare, să știți, că sunt banii care circule și sunt greu de interceptat, care sunt cumpărate voturi. Acolo s-au împărțit carduri pe care intră bani, care bani tu poți să-i scoți dacă te duci în Transnistria, la Tiraspol, la bancomat, la orice bancomat din Republica Moldova, sau rudele tale au acele carduri, tu votezi cum trebuie, trimiți fotografie cum ai votat și rudele tale care lucrează la Moscova, pe lângă Moscova, au cardul tău și scot banii în ruble și ți-i aduc sau ți-i trimit pe alt traseu. Deci problema rămâne cum interceptezi aceste sume de bani care vin spre Moldova pentru a cumpăra voturi. Și aici nu știu dacă SIS-ul sau alte instituții au... nu știu dacă pun problema cu legislație ca la noi, dar problemele logistice de observare, de urmărire, de interpretare. Miza e uriașă. Miza e mare ca referendumul să se iasă un rezultat foarte mult la referendum, pentru că după aceea o să vedeți după aia cum se va. Vor număra, păi da, ce, nu e suficient de mult, nu? Au votat, e referendumul, e constituțional, dar n-au votat suficiente voturi, că nu știu ce, și atunci ridică problema legalității acelui vot la referendum. O să ne întoarcem la vorba lui Băsescu. Trebuie să poată să spună că nu puteți voi fura cât putem noi vota. Da, dar acolo e alt stil deci ei nu fură. Zic, băi, ăsta e votul. Problema este cum să îi dezveți de a-și vinde votul pe cetățeni. Mare lucru. Vă prind rar. Și pentru că vă prind rar, v-aș mai întreba un pic și despre alegerile prezidențiale din România, pentru că în sfârșit avem garnitură aproape completă. Eu încă am dubii că Nicolae Ciucă va fi nominalizat PNL când înregistrăm noi pe 12 septembrie. Deocamdată el este candidatul și eu nu cred că au de unde să... Dar îl avem de ieri oficial și pe Mircea Joana, avem pe Elena Lasconi. Întrebarea este, credeți că o să avem o dezbatere în România? Așa, am văzut ce înseamnă o dezbatere de America, dar măcar una românească ați vedea? Sigur că vor fi dezbateri.
Nu, și nu sunt... Sigur, nivelul e poate ce sub așteptări, nu mai se simte miza care era acum, nu știu, 10, 15, 20 de ani, nu mai sunt politicieni, dar dezbaterea va fi. Sigur că noi suntem mult mai critici, suntem mult mai dezamăgiți că n-au făcut, că n-au... În același timp nu trebuie să cădem în extrem, pentru că democrația e o floare rară, e firavă, trebuie să avem mare grijă de ea. Dacă bate vântul prea tare, dacă ne oferim de soare, ne trezim că se usucă, moare, ce faci fără ea? Oamenii nu înțeleg cât de fragilă este democrația asta despre care vorbim, pentru că democrația este în scădere pe toată planeta. Faptul că noi avem aici o fereastră încă de pace și prosperitate, că totuși ne e mai bine decât ne era cu un an, 5, 10, Absolut, 20, absolut. că suntem mai în siguranță, că nu avem atât de multă violență, nu suntem într-un război, țara nu este făcută bucăți. Dar ne poate fi mai bine. Ne poate fi cu siguranță. Nu este mai bine, nu ne poate Dar ne fi. poate fi mult mai bine, ne-ar fi putut fi mult mai bine, am fi putut să avem sigur. o autostradă prin munți, eu aș fi putut să-mi văd părinții mai des înainte să se prăpădească, că se ține Dumnezeu în viață, dar eu mă duc mult mai rar la Brașov pentru că îmi ia o zi dus, o zi întors. Criminală via Valea Prahovei, sigur. Aceeași distanță pe care în orice altă țară, după ce am trecut munții, de la Sibiu încolo, drumul de la București la Brașov se parcurge într-o oră jumate. Povestiți, avantajul meu e că eu stau la Câmpina și până la Câmpina nu se formează acele ambuteiaje îngrozitoare. Da. De la Câmpina sus, de la Nistorești, Comarnic, începe nebunia. Și deocamdată sferii de acea nebunie. E cumplit, dar gândiți-vă, repet, România, cum ar crește exponențial PIB-ul României. Corect. Dacă am avea, nu știu, niște trenuri de viteză, niște autostrade bine făcute, drumuri expres măcar. Dar m-aș întoarce la candidați. Vă puneți speranță în vreun candidat de la noi? În momentul ăsta n-am, dar mie mi se pare câteva figuri interesante aici. De ce? Sunt câteva și din punct de vedere intelectual, din punct de vedere cultural. Măcar spuneți-mi în turul 2 pe cine vedeți. Nu-mi dau seama. Nu, adică vreau să-i văd cum să mișcă în campanie. Pare facil. Pare ușor. Deocamdată pe ce văd, nu apare Joană, care pe sondaje credibile este cel mai bine poziționat, apare Ciolacu pe sondaje credibile care este bine. O văd pe Lasconi care crește și singura care mi se pare cu potențial și mi se pare interesant cum se poziționează, adică e clar că ea a ieșit din electoratul clasic al USR-ului, a ieșit din marile metropole urbane, a plecat din București și a plecat spre orașele mici și mijlocii, orașe între 10 și 50 de mii de locuitori. Pare alternativa la ăștia vechi. Care s-ar putea să fie o alternativă de succes. Ea vine dintr-un oraș, Câmpul Lung, care e oraș mic, e altceva, știe să pună cruce la gât, nu vorbește prea sofisticat, nu-i training de televiziune. Se vede că e om de televiziune, știe afișul să comunice. ei mi se pare cel mai profit dintre toate câte am văzut pentru un candidat în România de până acum. Se așează altfel în fața camerei, știe să pronunțe, știe să e mult mai bun. Dar s-ar putea să avem surprize, s-ar putea să fie interesantă Bircea, Cristi Diaconescu. Mi se pare foarte ambițioasă, mi se pare că în general s-a poziționat corect, dar înțeleg că are resurse financiare. Cristi Diaconescu mi se pare o piesă interesantă, un om care e de 10 de ani, care are o audiență extraordinară, care e foarte recognoscibil, spre deosebire de Bircea, care nu e atât de... Adevărul pe Cristian Diaconescu l-am și văzut mult la televizor. Este că într-un fel mi-e milă, pentru că un om probabil bun și ok. Nu mi se pare că generalul Ciucă poate să decoleze. Deși văd că s-au băgat mulți bani în el, văd că inclusiv PSD-ul încearcă să-l împingă. Dar nu știu, nu văd că nu. Dar poate știu decola. Știți, avioanele alea mai burtoase decolau mai greu de pe, da. Ei, poate și generalul Ciucă e un Hercules. Ce ar putea să mai scoată? Cartea aia niște undițe, nimic. Nu știu, să-l vezi la dezbatere. Adică l-am chemat la interviu și nu este disponibil. Nu vrea.
Apropo, am uitat să zic, ca să intre pe monitorizare pe cuvinte cheie la Chișinău, Așa. am invitat-o în mai multe rânduri pe Maia Sandu, pe mai multe canale și aș vrea să o avem pe Maia Sandu aici dar în nu studio. intră Dacă în aude campanie cineva din electorală. echipa Maia Sandu, o vreau să o duc și Eu pe la am interviu. întrebat-o, nu intră în România în această campanie electorală și nu dă presei străine niciun interviu. Am văzut că nu prea da interviuri. Deci, pur și simplu, doar că ea se adresează și evită interviurile inclusiv intern, ea merge și se adresează. Adică a văzut-o la, nu știu, a fost ceva cu vinul. Nu, vinul de autor. Cei care au vii mici și produc câteva sute de sticle. A fost acolo. Ea merge personal, merge fără escortă în situații de genul ăsta. Și e bine în sondaje. E foarte bine în sondaje pe trend ascendent, Da. e foarte atentă la mesaje și lucrează cu o echipă foarte profi, extrem de profi. Și atunci, dacă și toți comunică oamenii ăștia, extraordinar ce pe se online. întâmplă? Aș fi vrut să văd și la noi, cu toți experții, zic. aș fi vrut, dom'le, vreau și eu să văd o campanie profesional făcută în București. Păi campania arată de 10 ori mai bine făcut. Bine, și materialul mai bun, dar totuși nu mai acoperi găurile cu niște experți în comunicare. Bine, închidem aici că v-am ținut destul. Ne-am întins un pic, dar sper că e de folos pentru cei care s-au uitat. Vă sunt recunoscător că v-ați făcut timp. Eu vă mulțumesc pentru invitație. Când oricând, mai veniți? Că bucurie. dacă mai smulg o promisiune aici de față cu oamenii, că oamenii vor să vă audă mai des un pic. Sunteți aglomerat în Depinde, perioada sunt asta? foarte aglomerat în următoarele săptămâni și luni, pentru că trebuie să termin o carte despre Moldova. O să mă duc des în Moldova pentru că documentare, dar promit dacă se întâmplă ceva dramatic pe frontul de est după alegerile americane, dacă vedem controlat opoziție, atunci sigur va merita să Ultima să întrebare. comentăm. Dacă ucrainenii primesc permisiunea să folosească rachetele cu rază lungă, Da. se termină războiul mai repede? Nu, evident că nu. Evident că nu. Nu, dar va trebui rușii să producă mult mai mult beton, sute de tone de beton și să facă niște pereți mult mai groși. Pentru că depozitele de armament pot fi mult mai ușor lovite, pentru că avioanele de pe aeroporturi pot fi mult mai ușor lovite. Deci Asta nu e o decide soluție. soarta războiului. Seamănă încă un pic. Nu, e foarte important să se întâmple lucrul ăsta, dar asta nu face ca războiul să devină, nu știu... Eu rămân în continuare uimit de faptul că avem atât de multă tehnologie, inclusiv arme din sateliți, avem avioane invizibile, F-35-uri, am văzut inclusiv lasere militare, am văzut o grămadă de armament ultramodern, sofisticat și cu toate astea, în Ucraina este război de tranșeu. Război în tranșee. Văd imaginile alea de pe front de acolo, cum intră după ei în gaura aia de vulpe, cu grenada și cu armă în mână, pe mine Da. 2024. Eu Zici că e asta 1924. Eu să fiu militar sau analist militar, eu nu m-aș desprinde de canale de telegram ale militarilor. Deci este o revoluție în materie de război. Bun, eu sigur că nu sunt expert militar, jumătate din armata mea Am văzut că la vă uitați Bulău, foarte mult acolo și urmăriți și în limba dar rusă. trebuie cu maxim, pentru că ăsta e războiul care se va purta. Și să știți că dacă, Doamne ferește, România e pusă într-o situație din asta, nu o să trimite mail-uri la ucrainieni, ne spune și nouă în situația asta cum s-ar face. Deci Ministerul Apărării Naționale, jumătate din fetele sau așa, că am și multe foste studenti care au făcut cu mine Uniunea Sovietică, care sunt pe la armat, să pună mâna, să urmărească, să monitorizeze, pentru că este o adevărată revoluție în materie de purtare a războiului. Da. Și drone și toate astea. Gata, am la final. Dacă v-a plăcut ce ați văzut sau dacă vi s-a părut folositor, dați cu like, dați un share să vadă poate și un prieten care ar vrea să afle. Ne ajută în lupta cu algoritmul, pentru că noi nu avem content din ăla care să creeze interacțiune prea multă și atunci algoritmul trebuie stimulat de voi prin butoane. Puteți să alegeți să deveniți membri și să susțineți munca noastră, pentru că nu ne taxăm invitații, dimpotrivă încercăm să-i selectăm pe cei mai buni și îi refuzăm pe cei care vor să plătească accesul la aceste interviuri, pentru că le facem în folosul vostru. Dar avem sponsorii în descriere care susțin activitatea noastră. Vreau să-i mulțumesc încă o dată profesorului Goșu, vreau să mulțumesc și vouă încă o dată și până data viitoare să vă fie numai bine.